Ultimele evenimente de pe scena politică românească au consfințit necesitatea păstrării USL, iar liderii locali, PSD și PNL, au ieșit de îndată în conferințe de presă pentru a întări faptul că USL nu se rupe, iar alianța este extrem de necesară pentru România. De această părere este și vicepreședintele PSD, Cristian Marciu, în opinia căruia USL trebuie să rămână așa cum a fost constituită. Și nu se va rupe pentru că țara trebuie guvernată. Economia țării are, în timpul acesta de guvernare al guvernului Ponta, un trend pozitiv, o creștere economică. Sunt multe de făcut pentru guvernarea țării și este nevoie de acel sprijin politic majoritar din Parlament pentru ca guvernarea USL pentru perioada 2012-2016 să fie dusă la bun sfârșit și programul de guvernare să fie în mare parte realizat. Pentru că e adevărat că îți propui multe și timpul trece și realizezi că n-ai putut să rezolvi toate propunerile pe care le-ai propus. Marciu a mai spus că, având în vedere că în acest an vor avea loc atât alegeri europarlamentare cât și prezidențiale, doar USL poate oferi stabilitate și menținerea economiei pe un trend ascendent.